ai văzut? Spiridușul se pregătește pe toate. Doamna educatoare. Doamna educatoare. Eu, dar am zis deja că vor să scape mai repede de mine, că eu învățam poezii. De ce ai scăpat? Exact. Nu înțeleg, știi ceva? Nu știu de ce tânăr ești. Parcă prin povești. Ia uite de la mine și uite de la Moșu ce bărboță-i. Deci mai 300 de ani, Moșu are de... 700, abia 700, mai are un pic și este la pensie. Ia Moșu. Și Moșului și Spiridușului. Și dumneavoastră, vă mulțumesc foarte mult. Și copiilor. Doamna a fost cu minte, voi ați fost cu minte la părinți? Mai e un cadou. Asta este lăsat aici pentru... E pentru Said? Pentru Said, da, îl lăsăm aici la Părinții a braț, fost da? foarte Foarte Mai cu multe minte. decât voi, nu? Da? Adică nu v-au certat niciodată, nu v-au bătut niciodată. I-am fost 100% cu Și părinții fiți cuminți ca să primiți cadouri pe 24, da? Da! Mai 30 februarie la părinți.